după părerea mea, Parlamentul României trebuie schimbat modul în care se votează. Deci eu cred că trebuie deja să se meargă ori pe apel nominal, și am mai spus lucrul ăsta. Deci nu mai merge că bagă X cartela. Și am avut nu știu câte situații pe care le-au într-un fel sau altul documentat presa de-a lungul vremii. Că semnezi dimineața în condică și după aia nu mai sunt. Ce să le închizi ușile ca la Vatican? Ce poți să le faci? Deci dacă ei nu înțeleg că lucrurile alea trebuie să se petreacă într-un, nu știu, 2 zile sau pe săptămână când dau vot final pe anumite pachete de legi. Ei pentru aia sunt plătiți să fie acolo. Faptul că nu înțeleg lucrul ăsta te duce la un moment dat într-un blocaj. Mai ales când vorbești de o majoritate fragilă. Dacă avea 100 de voturi, în plus, faptul că lipsești 40 n-ar mai conta. Dacă stai, nu știu, în 20 de voturi sau, nu știu, parcă vremea la Năstase, erau vreo 4 voturi diferență. Da? Când se întâmplă lucrul ăsta, disciplina trebuie să funcționeze foarte bine. Însă, aici revenim într-un fel sau altul la votul uninominal. Și constatăm că nu întotdeauna votul nominal prezintă numai avantaje. Pentru că generează o anumită lipsă de responsabilitate față de structura de partid. Când ești pe listă, ești mult mai disciplinat. Că știi că ăla 2 ori nu te mai pune pe listă. La momentul adoptării votului nominal, tocmai acesta a fost argumentul. Haideți să nu mai depinde... Da, oameni buni, și stai puțin, fac și eu ca Schopenhauer, nu mai boi consecvent. Acum nu putem să vedem care sunt problemele unui sistem? E clar că sistemul ăsta de vot uninominal generează diverse chestii. Traseism politic, lipsă de responsabilitate, mai mult interes local decât interes general. Și așa mai departe. Eu aș merge pe un sistem mixt. Pentru că marea problemă la ora actuală în Parlamentul României este și lipsa de specialiști. Votul uninominal nu-ți garantează alegerea unui specialist într-unul din locurile de la Senat sau de la Cameră, ci a celui care are mai mulți bani, a celui care e mai popular și în sfârșit. Iar dacă se merge pe sistemul ăla de redistribuire, poate să fie și hazard. Ați merge și pe ideea unui sistem majoritar care să producă un partid... N-am suficientă experiență în sisteme electorale ca să vă dau răspunsul ăsta, dar din perspectiva unei îmbunătățiri aș merge puțin aș face jumate-jumate. Jumate pe listă, jumate, ca să dau totuși posibilitatea partidelor să aducă niște specialiști. Îmi spunea cineva că marea problemă la Comisia Juridică, la Parlament, la ora actuală, este tocmai lipsa unor specialiști. Că nu mai sunt, nu știu, un profesor universitar degeaba candidează.